Deci pe undeva am spus ce am făcut, am dus aici la Muzeul Știință și Tehnică, nu trebuia să fie numit Procopiu. Procopiu pe la Gheorghe Asachi nu trebuia să fie numit Procopiu. Muzeul ăsta cam așa că dacă ei au făcut înainte, alții și-au trebuia numit, deci trebuie să fie peste tot un fel de departament de știință și tehnică. Trebuie să fie, eu am dus acolo, am mai dus la Gheorghe Asachi, să spunem, acolo însă m-au sătuit, au eliminat formulele matematice. La carte au făcut cumva un transformer. Și că n-au tiparniță, că nu știu ce. Deci n-au vrut să dea diplomă universitară. Undeva în mare să părea ăstea sunt niște secrete, poate au mai fi fost făcute pentru mari puteri, și că aici e o putere mică, fabrici mici. Pe tata, după ce că l-au văzut așa mai declasat sau cum era, și că luăm profesor la Negruții, am văzut și acolo, să spunem, monstruozități, deci trebuia să facă jurăminte că acționează în favoarea distrugerii zonei astea industriale, care se construia și atunci, ea era în construcție prin 68-69, încă își atinge apogeul cam prin 77, și după aia începe cumva dezintegrarea ei. Așa facem cercetări arhivistice, aici e dezastru, la Negruții dezastru, deci Negruții cumva loja lojilor negre din Moldova de distrugere de industrie, deci când începem, este implicați în falimente în 38, în 28, și atunci au fost zeci de fabrici făcute, le făcea numai pentru un an, doi, se prăbușeau, falimente gigantice în 1911, când zicea că am fost cu turci, că trebuie tot cu turci, cu vechea putere, dar uite, au fost învinși în dodecanez, dar se vedea de acum că se prăbușește imperiul ăsta. Deci falimente gigantice în 24, falimente gigantice în 59, deci practic liceul Negruții e montat numai în legăminte din astea stranii, maladive, de distrugere de țară cu clasa asta A, care ajung și la legăminte din 2 în 2 ani. Adică cum totuși a fost și profesor acolo, zicea, ia-l, domne, acolo, fă ceva, dă ceva, ca să mai potolească copilul, să nu mai facă descoperiri. Și așa suntem ultima țară din Europa și să mai ne chinuim aici. Noi așa eram detașați, tata totuși era suplinitor. Detașați de la Piatra Neamț la ea.